Foarte trupa. Da. O să urcăm mult. De acolo sunt multe cruci. Ce fac mami fetele astea? Ce fac? O țin pe Nati în brațe? Ne o ține de picioare? Da. E amuzant, nu-i așa? Eti mâine. Ce face Eti? Eti mâine. Mâine, da, mâine Eti, nu azi. Efrem vrea mâine așa, da? Bine. Atât am putut mânca din pește, restul mâine. Nu mai arde. Betele arde. Nu mai arde. Cum așa? Ce fac? Ia un fip tot țeapă în bot și la fumă. Ai înțeles cum? Păi așa ca să la fum. Hai. Mergem la părintele Arsenie Apuca. Mergem sus, unde s-a... Este o peșteră unde l-a îngropat că a murit Arsenie Apuca. Și pe mulți oameni a venit la el să-l vindece oameni de boli, de toate. Cuvântul fetelor? Ați ascultat? Se aude vântul. Acolo-i peștera, sus. Wow. Acolo sunt brățări, da, sunt iconițe. Aici nu putem să luăm nimic, aici dăm. Cine arunca banii ăștia? Poți să dai dacă cine arunca de bani? Oamenii, așa au considerat ei că este nevoie. Uite, că tot mai e una acolo. Uite. Aici știți ce a fost aici? O peșteră în care a locuit un călugăr, acesta. Care? Sfântul Ioan. Nu știu dacă se vede, uite, îl vedeți? Mai pune mâna. Poți să pui antena să-mi? Da, o să pui. Uitați-l, îl vedeți acum pe Sfântul Ioan de la Prislop. A murit? Da, și a trăit în această peșteră. Dar unde-i patul lui? Păi nu avea pat, mami, el s-a nevoit. A fost un pustnic. Ce înseamnă pustnic? Un pusnic a locuit în această peșteră fără masă, fără... Toate astea rădări? A avut o rămătură.
Nu era ea. Acum, ca să facem curat, atunci n-avea nici mătură. Hai, Anuțo. Hai, trebuie să stai un pic să urce mami. Hai, da? Hai, bine, că dacă ai zicat tu așa, boinic, ce ești tu? 1, 2, 3, op, așa! Trage-mă și pe mine, Efrem! Oh, trage-mă! Hai, ajută-mă! Nu pot! Hai, Efrem, trage-mă! Mai că te iau de ce mă trage eu! Mai iubitule, te iubesc, mă! Hai. E și puternic, mă, el! Mai tras tu, m-ai ajutat să urc tu pe mine, măi! E mare acolo, ia, tu poți? Da! Poți tu? Hai!